soare. Dar nu-i ca dorul arzătoare, că dorul înge să la steaua care a răsărit e o cale atât de lungă că mii de ani au trebuit luminii să ne ajungă. Această poezie poartă semnătura lui Mihai Eminescu și a fost scrisă în perioada de așa zisă maturitate literară a poetului, în jurul vârstei de 32 de ani. Textul a apărut în revista Societății Junimea din Iași, așa cum știți, și numele Rezonanța Junimea Română din Moreal, iată de unde își trage rădăcinile, de la Societatea Culturală și Literară Junimea din Iași, unde s-au lansat clasicii literaturii române. Poezia de dragoste eminesciană atinge cele mai sensibile strune ale romantismului sufletului. Totodată, poetul nostru național a atins o inedită performanță la acest capitol. Luceafărul este cel mai lung poem de dragoste din lume. Recordul a fost stabilit în februarie 2009 de către Cartea Recordurilor Mondiale. Poemul are 98 de strofe și se referă la o dragoste imposibilă dintre luceafărul nemuritor, geniul neînțeles și o muritoare de o frumusețe răpitoare. NASA a numit Eminescu un crater identificat pe planeta Mercur, după numele poetului nostru național, considerat remarcabil și în contextul internațional. Poetul Mihai Eminescu a fost declarat poetul anului în anul 2000 de către UNESCO. Teiul din Parcul Copou din Iași este cunoscut drept copacul îndrăgostiților, pentru că se spune, acolo venea poetul pentru a-și găsi inspirația. Acestei din copoul lui Eminescu există și astăzi și vă îndemn să mergeți la ea și să-l cunoașteți. Din acest motiv, copacul a devenit destinația deci turistică a romanticilor din lumea întreagă. Ecaterina ne va interpreta un fragment din acest bas poet intitulat Luceafărul, poemul cel mai lung din dragoste, de dragoste din toată lumea. A fost odată ca în povești, a fost ca niciodată. Din rude mari împărătești o prea frumoasă fată. Și era una la părinți și mândră în toate cele, cum e fecioara între sfinți și luna între stele. Din umbra falnicilor bălți, ia pasul și-l îndreaptă lângă fereastră, unde în colț luceafărul așteaptă. Cobori în jos luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând și viața luminează.